născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut fără de sămânță pe cuvântul Tatălui cel mai înainte de veci, deschidem gura spre lauda Ta ca să Te slăvesc, strigând către izvorul Tău unele ca acestea. Bucură-te, ocean înțelegător, care asemenea norilor reverși minuni peste toată lumea. Bucură-te, siluame al doilea, care covârșești curgerile Nilului cu revărsarea darului. Bucură-te, apă, care izvorăști ca dintr-o piatră cu preaslăvire, și a Iordanului lucrare ai primit. Bucură-te, mană de mântuire, care te face arătată spre trebuința celor ce cer bogata Ta apă, cu adevărat îndestulătoare. Bucură-te, izvor din care curge toată bunătatea și îndestularea de tămăduire. Bucură-te că din Tine izvorăsc din destul facerile de bine. Bucură-te că tuturor le dai celor ce cer întărirea sufletelor și sănătate trupurilor. Bucură-te, ceea ce ești izvor de viață dătător. Stăpânul cerului și al pământului, lucruri minunate și prea slăvite a săvârșit întru Tine, ceea ce ești cu totul fără de prihană, pentru că de sus a picurat, arătat ca o ploaie în pântecul Tău, dumnezeiască mireasă, arătându-Te pe Tine izvor de tămăduiri, care vindeci pe toți cei ce-ți cântă aliluia. Dumnezeiesc izvor al Raiului Fecioară și Maică Cerească, pe Tine Te numim după vrednicie, căci curgerea și darul izvorului Tău au străbătut în cele patru părți ale pământului, care se acoperă pururea cu străine minuni din apa care se dă spre băutură tuturor celor ce cer. Pentru aceasta, bucurându-ne toți creștinii, cu credință alergăm la izvorul Tău, scoțând totdeauna apă cu sfințenie și cu dulceață zicând: Bucură-te, izvor curgător de tămăduiri! Bucură-te că în dar reverși din destul bogate vindecări celor bolnavi! Bucură-te că pe cei orbi ce aleargă la Tine, a vedea lămurit îi faci! Bucură-te că pe mulți șchiopi i-ai îndreptat! Bucură-te că pe slăbănogi i-ai întărit! Bucură-te că prin turnarea apei de trei ori pe cel mort l-ai vindecat! Bucură-te, minune străină, acoperită pururea de slava cerului celui prea înalt! Bucură-te că pe Tine Te numim Rai Curgător! Bucură-te, căci ca o ploaie pe pământ uscat căzând, adapi sufletele cele însetate de viață. Bucură-te, ceea ce ești izvor de viață dătător. Bucură-te, Maica Domnului, pururea fecioară, izvor ceresc al tămăduirii. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă liniște în sufletul și în casa voastră. Amin.